Cum a vrut Canal D să transfere toate vedetele mari din România într-un singur an? În 2006, grupul media turc Dogan Internațional anunța că va intra pe piața din România și va lansa postul de divertisment Canal D în urma unei investiții de 35 de milioane de euro. O mare parte din bani aveau să se ducă pe salariile vedetelor ofertate de managementul postului. Printre acestea se numărau Teo Trandafir, Dan Negru, Andreea Esca, Lucian Mândruță și echipele de la Vacanța Mare și la Bloc. Cu ajutorul acestor transferuri, turcii sperau că noul post va ateriza direct în topul audiențelor. După lungi runde de negocieri în care s-au aruncat sume amețitoare doar pentru primele de instalare, Vacanța Mare și o parte din actorii din serialul La Bloc s-au dus la Canal D. Cu toate astea, audiențele din primul an au fost mai mult decât modeste și postul a renunțat pe rând la cele două echipe aduse cu atât de mult tam-tam. În 2008 s-a reorientat către o nișă neexploatată până atunci în România, și anume serialele turcești. Lovitura cea mare a fost dată cu serialul Suleiman Magnificul, care a făcut audiențe record, reușind să bată producții de forță ale Pro TV-ului, cum ar fi Pariu cu viața, care era la acea vreme un adevărat fenomen.